Bună ziua, mă numesc Herepean Nicolae și astăzi o să facem un scurt filmuleț la cum să răspundeți la o temă cu termen limită. La noi este vorba despre raportul de activitate pus de doamna director. Prezentăm ecranul. Bun. Acum o să vă arăt cum o să procedăm să răspundeți la temă, da? Intrăm pe raportul de activitate, adică Google Classroom, o luăm pas cu pas, da? Profesori. Bun. Aici la flux vedem că avem niște mesaje, printre care și materialul creat de doamna director, o temă nouă, raport de activitate săptămânal, da? Intrăm pe raport de activitate. Dumneavoastră, ca să puteți să-l editați, dați click dreapta pe, prima dată să-l închid aici, dați click dreapta pe raport deschidere în filă nouă. Se deschide raportul în filă nouă de genul, aveți aici cu ce să-l deschideți, dacă vreți să-l deschideți online, dar să nu scrieți online că o să pățiți ce am pățit de dimineață. Vă duceți frumos pe descărcați sau, dacă cumva nu-l aveți acolo, o să-l aveți în punctulețele astea. Da, cred că toată lumea o să-l aibă aici. Îl descărcați, vi-l duce în descărcări, o să-l puteți deschide cu Word-ul, hai să vă și arăt, da? Se descarcă, îl vedeți aici jos, îl deschid în Word pe calculatorul personal, activare editare. Bun, scriem 10C, 11A, așa mai departe. Îl salvez, da? Bun. După ce îl salvez, îl închid. Închid și de aici că nu mă mai interesează. Mă duc înapoi la raportul postat de doamna director după ce l-am gata făcut. Am în dreapta aici adăugați sau creați, da? Mă duc în fișier. Îl caut pe dispozitiv. Cred că ăsta e de la 1243, da? Deschidere. Încărcați. Mi încarc raportul. După ce l-am încărcat, pot să-l dau ca predat, da? Dau apăsați pe predați aici. Îi dat ca predat și pot scrie și un comentariu. L-am dat ca predat, predați. Acum doamna director, fiind administratorul raportului și dânsa l-a făcut, o să-mi vadă răspunsul, da? Să vadă temă predată de Herepean Nicu astăzi, da? Și o să-l poată citi și evalua, da? Bun, eu o să dau anulați predarea, pentru că n-are ce să citească din raportul meu. O să-l șterg de tot, X. Cam asta a fost tot referitor la raportul de activitate și la tema creată de doamna director cu termen limită. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizualizare și cu asta am să închei. Opresc prezentarea. Bun. Opresc înregistrarea. Vă doresc o zi bună și sper să vă ajute materialul.